Vacanțelor, Cascada Bigger nu duce lipsă de vizitatori. Weekendul trecut, zeci de oameni au oprit la paralela 45 pentru a admira căderea de apă. Mulți dintre ei nu sunt pentru prima oară aici. În afara cascadei, mai pot fi vizitate pârâul Bigger cu cataractele sale, izbucul și grota Lotrilor. Iar la câțiva kilometri de Bigger se află lacul Golumbului, Cascada Cârșa, ori în aval după Bozovici se află complexul de mor cu ciutură de la Ruderia sau intrarea în celebrele chei ale Nerei. Oamenii, cum s-au încălzit un pic, încep să vină, să iasă natură, aer liber, aer curat, tot ce își doresc. Un turist când vine în zona Văii Almejului poate vizita, în afară de Cascada Bigger, poate să meargă la mordele de apă de la Eftimie Murgu, poate să meargă pe cheile Nerei de la Șopotănou spre Lacul Dracului, poate să meargă să viziteze, care sunt dornici de aventură, vârful Sfinecea Mare sau Cascada Cârșa. De unde sunteți? Din Gorj. Cum vi se pare cascada? Superbă, e impresionantă. Cel mai mult îmi place faptul că îți creează o senzație de bine, o stare de bine, în sensul că vezi o frumusețe a naturii care ar trebui să fie în toți, în fiecare dintre noi. E foarte frumoasă, adică, sincer, cred că e unul dintre cele mai mișto locuri pe care le-am vizitat până în momentul ăsta. Mi se pare mai frumoasă în realitate, dar și în foto, având în vedere toate filtrele, tot ce se poate face în foto, mi se pare că și acolo e, dar realitatea e altceva. Totul ne-a plăcut, este foarte frumos și vă dorim să amenajați în continuare și alte locuri la fel. De unde sunteți? Din Focșani. Foarte, foarte frumos. Cel puțin acolo sus unde ne izvorăște, e nemaipomenit, am băut și apă. E mult mai curată, foarte, foarte frumos și o grotă care n-am putut să mă urc acolo. Dar extraordinar de frumos, n-am văzut. Până acum nu. Frumos, păcat că nu ne păstrăm tradițiile. În 2013, Bigger a fost inclusă în topul 8 cascade unice din lume, realizat de jurnaliști americani de la The World Geography.